Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod de Minecraft pe acest canal. Astăzi jucăm Skyblock. Este creată de Gaming Cyclone. Este aici numele lui. Aici sunt niște reguli pe care le-am citit înainte să filmez. Să nu trișăm, să nu punem astea. Vedeți, pe hartă. Aici setăm dificultatea. Aici sunt cei care l-au ajutat să facă asta. Nu trebuie notificat de celălalt. Așa. Hai să luăm un starter pack. Ce să? Fighter. Asta aș putea să... I have seen the bones. I don't like them food. Your name is Blur. Why? Nu știu. But for no... Na, eu fighter. O să dăm pe easy. Sau nu știu ce vreau. Și de unde dăm start? Și a revenit. M-am interesat unde este și chiar de mine a văzut că după a văzut aici. Am noja. Ce... Find the notes. Nu știu ce. There is always a story. Ia de mereu. Știu, acolo spus ceva animale. Știu că am văzut atât design. Tot să facem și astea. Ce pe... Nu e nimic de pe data vlogul. Ce ființe să luăm. Și altă ființe. That has to be told. There is always a story that has to be told. So begin with yours. Wow. Ok, nu mai e nimic în jos, așa că... O să mergem spre insula aia, fiindcă văd că e cea mai variabilă de viață. Nu, care și... Doar și poți poate să se plimbe. Și asta are dreptul eu, flor. Și-am și chest, bă. Ia, ce-i backstory. Cred că o să vedeți. Questbook. Am și quest-uri, normal. Dar ia-ți hârtiile. Ce față are mărul? Backpack. Backpack, e bine. Așa, de o chestie bună a lăsat băiatul aici. Stai, bă, de ce să iau de bun? Oricum, eu acum o să pun asta în inventar. Dar sepling nu băț. Sepling vreau. Am deja sepling. Am folosesc lemnul să mă duc pe insula aia. Voi avea destul. De ce vreau să mă duc pe insula? Nu știu ce mică e insula asta. Adică cum vreți voi să supraviețuiesc eu pe asta? Cred că nu trebuie să folosesc la regenerare. Cred că vrea să fac... am înțeles ce trebuie să fac, ești prost. Oricum bine că am destul. N-am bețe! Ba, am un băț. Am vrea dropat de aici. Mai dați un băț, bă. Mai dați un băț. Ce-a dropat? A dropat un căcat. N-a dropat nimic. Hai, mă, băț! Mă, când ai nevoie de băț, nu-ți dă. Când ai nevoie, îți dă. Ăla a fost un băț? Este... Craftăm mare pickaxe. Și... strângem piatra asta, doamne, aici. Și să vede pe care o chestie. Figurul ăsta era prea rău să-i vedere.
Are și greu să ăsta pe folosim. Absolut tot. Am să te zic și backstory imediat. Să vreau crafting table-ul. Uite. Chest-ul, hai că le-au pentru depozitar. A, că ăsta o notiță. Asta e. Eu oare să nu te pună naiba să cazi? Haide. Putem să facem săritura asta. O să fie așa de greu să fac săritura. Ua, ce greu a fost. Tu fac parcurs be like. Trees for days. Have nice places. Cum ai was? How the fuck? Oaia are hack-uri, oaia are hack-uri, nu-mi pasă, oaia are hack-uri. Oaia aia are hack-uri. Alo, la oaia de hack-uri, dar mie nu? Nu-i corect. Nu poate dau pe oaie. Taci oaie. Așa plătăm să se primi aici, aici. Și eu trebuie să... de să puneți aici. Bam. Craft table aici. Cu chest aici. Cu pleacă! Dacă ar fi fost 3 ore la zi, am dat pas. Las tot ce nu important. Așa, deci, backpack-ul țin cu mine. Asta... alea sunt importante și le las aici. Își dau ura în capul ăla. Ce trebuie... backpack-ul meu, bă, are ceva din dare. Răchie. Așa, unde să mergem în continuare? Agii insula fiindcă arată interesant. Dar desfac un generator de piatră. Nu aici să fac aia. Și că putea să dea foc. Că insula am stricat-o de tot. Hai că folosesc piatră. Știu că n-am mai... Păi ce mai folosești piatră ca să faci generator de piatră? Păi fac mai multă piatră. Ok, stai că trebuie să pun o de asta aici. Aici e lava, aici e mijlocul, acolo trebuie să fie o gaură. Aici fac un generator de piatră pentru playerii noi. Nu noi, pe care nu știu să fac un. Stai mă, trebuie să topesc asta. De-aia mi-a dat torsă. Am da? Da, uite-o. Topește-te. Topește-te. Nu putea să-mi dea apă direct. Oare topește cu pompă? Asta e blue ice? Nu e ice. Nu pot să topesc mai repede. Alo, te mai... îs prost. Otto! Nu trebuie să dropezi apă. Alo, wait a second. Flow, fix it up here. Nu vreau să fix it. Am văzut că cumva asta n-am pus. Am găsit locurile, cred. Lava aia să duce, tată. Uite, ne ducem o picăție. Așa, îl pun ăsta aici
Și ultimul bloc. Bam, bam. Și acum sparg ăsta și să vedem dacă merge. Hai, mă! Revin eu când îmi dau seama ce mai trebuie să fac. Gata, trebuie să-l sparg. Stai că trebuie... Stați să nu fac un căcan mare să mor aici. Ok, e acolo pus. Dar uitați să fac asta o terminat. Deci, revin că am destul de piatră. Am revenit. Această hartă este 0 din 10. Nu aș recomanda-o deloc. Acesta devine un Minecraft testare. Nu e Minecraft Skyblock, e testare. Fiindcă deșteptul ăsta a făcut harta, n-a dormit înainte de asta. Nici măcar nu e noapte afară. Aici testăm harte cu Alex. Această hartă primește un 6 din 10. Dacă avea și chestii custom aici, nu mi-am mai mult. Ceea ce vedeți că nu are texturi extrem de ciudate. Dar asta e cred. Pentru asta primește un 7 din 10. Spre următoarea hartă. Ceea ce este cu a doua hartă, în care trebuie să spunem ce din acea categorie nu trebuie să fie acolo. For your YouTubers. My YouTube channel, recording channel name. O să las în descriere asta. Entering easy mode. Să vedem. Ce albastru? Wrong. Este cea portocalie, nu? De ce? Stai puțin că trebuie să explice. Dantelion is the only friend without a color in his name. Acum mi-am dat seama. Da. Așa. Lupul. Right. Da, fiindcă lupul e singur din acela care e pasiv-agresiv. Da, adică pasiv-agresiv. E ușor. Frunza. Wrong. Fish-ul. Fiindcă e o entitate. Da. Sweet berry, fiindcă sunt... Marmon? Mi-am dat seama care dă damage, da. Dar mă gândeam că e ăla că putea să fie care nu dă damage, ori care... cum se numește, care nu face parte din Nether. Aici aș crede că e arc. Da. Nu știu de ce pur și simplu simțeam. The trident is the only weapon that can harm mobs without using. Without using arrows. Este acesta, cred? Nu. Înseamnă că e iron. Fiindcă e singurul material făcut, e singurul bloc făcut din... Da, care nu e folosit cu culori. Sprusul, nu? N-am înțeles care e la asta, stai să vedem acum. Oak trees sometimes... Da, are dreptate. Chesturile. Nu. Șulcările. Da, fiindcă e singurul care nu poate să fie cărat. Ia uite mă și porția. E zombiu, fiindcă e singurul care nu are o armă cu care... Pillager. Scheletele? De ce a fost scheletele? Is only one attack villagers. Da. Disability block. Ușor. Da, fiindcă poți să-l iei fără comenzi. Da. Iei cu siltaj, da, are dreptate.
Intri media mod. Quarțul. Da, fiindcă este singurul bloc care nu se spawnează, mă rog, blocul de quarț e singurul care nu se spawnează, da. Nu, The Overworld, da. Eu mă gândeam că e singurul care trebuie să-l craftezi tu, ca să fie. Este trapdoor-ul, fiindcă este singurul care, da, poți interacționa. Restul bloc, da. Nu gândeam la ceva. Este lantern, nu. Atunci e torța? Sea lantern? Este singurul bloc de lumină care nu se găsește în Overworld. Acum am înțeles. Da. Care folosește un singur. Da, că ăsta folosește. Nu înțeleg. Fiindcă Sea lantern-urile și le folosesc doar itemele lor. Nu? Scrieți în comentarii dacă am greșit. Da, mai scriu una parcă. Restul blocul. Diamond-ul? Iron-ul? De ce e Iron-ul? Cred că care poți face cel mai multe. Este pâinea, fiindcă e singurul care nu poți da damage. Este acesta. Nu. Nu, înseamnă că... Da, n-am înțeles absolut de ce. Cred că ca să-l atingi, să pornești sau ce. Da, am avut dreptate. Voi deja ați scris în comentarii. Asta e ușor. Așa scriem. Nu e asta? Atunci este... Anvil-ul? Enchanting table e singurul care poate să folosească mai multe enchanturi odată. You have to make enchanting table. You have to make enchanting tables. Nu am înțeles asta, spuneți în comentarii de acolo. Acolo e ceva. Cred că e focul, fiindcă e singura entitate, nu? Ăsta ce e? Aer! Lemn, dar de ce e lemn? Da, nici aerul! Ba da, am spus. E ăsta. Hai. Nu, o fi lâna, fiindcă e singurul. Alo? Right. Habar n-am de ce a fost aia. Da. Nu, de ce nu scria dacă era. Este ușor ăsta. E Nu. E cactusul. Focul. Dar de ce focul? E singur. Fiindcă și alții le găsește în nether. You can break fire in one hit. Tehnic, ba da, că trebuie să-i apăs. N-ați văzut nimic. N-ați văzut nimic, ați înțeles? Nu mă lăsați creativ. Uitați ce să spune că îmi las creativ, nu mai vila lui. Enter hard mode. Ia. Este lâna. Da, fiindcă e singur care nu are piatră. Slepta, de mă gândeam la piatră. E toate astea de aici, să văd de piatră. Aș crede ăsta, fiindcă e sigur. Da, care are nevoie de restul ca să se miște. Da. Este capul de creeper. Nu. Cred că care e cel mai rar. E clar. Nu știu de ce era ăla, fiindcă o chiar ceva mai rar decât. Ușor e villagerul. Nu. Nether-star. Fiindcă e singurul dropat de către un mob. Să vedeți. Doesn't make sound. Da, dar și că este dropat numai de un mob. Ușor, ăsta. Nu, ăsta, că după am văzut, e singurul bloc care are gravitație. Uitați, o să știu, dacă scria. Ce să-l bat? Hint used. Niciunul, n-am folosit hinturi deloc. Și aceasta a fost a doua, pardon. Și trecem la următoarea.
Următoarea. Și aceasta este aceasta este a treia hartă. Știu că n-am dat notă la cealaltă. Dau 8 din 10. De ce n-am dat 10 din 10? Am mințit cu ceva. A spus că are un canal de să lăsăm link-ul în descriere. Eu aș fi lăsat, na. Dar nu are canal. Sunt pe Venture. Oi, the fuck, am night vision, dar și blindness în același timp. Welcome back to another pivotal night of your thriving new career. To help you reach a peaceful and relaxing frame of mind, we Scuze, n-am vrut să fac asta. Nu eu. Asta e de vină. Eu ca super Venture, da. Dar problema este It seems you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. Thank you for selecting Casual Bongos. Ce? Now that your elevator experience has been customized to your needs and you're thoroughly relaxed, it's worth mentioning that due to your lackluster performance yesterday, your pay has been decreased by a substantial amount. Please enjoy the rest of your descent. No! Dăm drumul! What the f... Oh, hell no! Mă plictisesc! Începeți odată! Ori pur și simplu să aleg altă hartă. Așa. Nu vom juca toată harta, adică n-avem timp. Vreau să fac video ăsta mai scurt. Sos! Da, de ce-ți launezi, mă? Nu pot să fugă, a? Vrei să mă mori? E în poliția. Due to unforeseen malfunctions from today's shows, your nightly duties will require you to perform maintenance that you may or may not be skilled enough to perform. It became necessary for technicians to attempt to disconnect Funtime Freddy's power module. However, they were unsuccessful. Allowing them to try again would be an inefficient path forward, as we would need to allow 6 to 8 weeks for recovery and physical therapy. You will need to reach the parts and service room on the other side of Funtime Auditorium to perform the procedure yourself. Let's check on Ballora first and make sure she's on her stage. Îmi dați butoanele? What the? Great. It looks like everything is as it should be at Ballora Gallery. No, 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 Let's no. check on Funtime Foxy. Dăm lumina, It's ia. important to make sure she's on her stage before entering. Știți, vedeți că e fată, mă, și nu băia fată. Nu-i. Great. It looks like everything is as it should be in Funtime Auditorium. Dar nu-i. There is no need to check on Baby tonight. De ce? Please refrain from entering unauthorized areas. Proceed directly to Funtime Auditorium. Iată ce n-ar cât să-și dau o palmă telepez de perete. Unlike Ballora, Funtime Foxy is motion activated. For this reason, it's important to keep the room dark, as to not accidentally activate her. You have been provided with a flash beacon. Use it if you need to get your bearings and to ensure you don't bump into anything. However, use it as sparingly as possible. Proceed forward to reach the parts and service room. Stai acolo. Dar avem jumpscare tot să închid video. Nu am va nimic. O să-mi iau mare jumpscare. Până dacă nu jumpscare, video se închide.
direcție greșită. Oh, hell no! Acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Dar înainte să închid videoul, este distractiv. Acesta, dacă vreți să-l terminăm, nu uitați să scrieți în comentarii și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!